Miercuri 23 septembrie are loc echinocțiul de toamnă, eveniment care marchează debutul acestui anotimp din punct de vedere astronomic. Din acest moment, noaptea scade treptat, devenind din ce în ce mai mică până la solstițiul de iarnă din 22 decembrie, care marchează cea mai mică zi din an. Longitudinea astronomică a Soarelui atinge valoarea de 180 de grade, potrivit observatorului astronomic Amiral Vasile Urseanu. Instituția mai informează că momentul echinocțiului de toamnă 2015 este marcat miercuri la ora 11:20, ora României. Pe parcursul anului există două solstiții și două echinocții. Primăvara și toamna sunt echinocțiile, cele care marchează egalitatea zilei cu a nopții, iar solstițiile marchează cea mai lungă zi din an, cel de vară, și cea mai scurtă zi din an, în cazul solstițiului de iarnă.